Bogdan, ne întâlnim la săptămâna NZEB. Tu ai documentat deja parcursul evoluției propriei tale case la casa de artist. Casa de artist, da. Așa, și ai ajuns până la urmă să-ți dorești o casă din lemn după o primă experiență. Ne spui mai multe? Da, eu am vrut să-mi construiesc o casă, dar nu am vrut să mai construiesc o casă pe zidărie, având experiența casei actuale. Și atunci am început să caut alte soluții. Și găsisem soluții pe metal și pe lemn. Inițial am vrut să construiesc pe metal, pentru că mi s-a promis o viteză foarte mare, dar am pus niște condiții de blower door și testare camere cu termoviziune în contract și nu am mai primit ofertă. Nu știu dacă din cauza aia sau din alte motive, dar în paralel am cerut și o ofertă celor de la Dimmer, care mi-au dat oferta, cum au zis ei, în 3-5 zile. Prima. De la prima ofertă am început, am lucrat, am optimizat costuri și, drept urmare, astăzi, după 3 ani, sunt la târguri să vorbesc cu oamenii despre experiența mea și să le spun, de fapt, cum am reușit să fac o casă eficientă energetic în sistem timber frame, să o ridic în 5 zile, să o finisez de exterior în 3 săptămâni și să documentez tot pas cu pas. Mie mi se pare foarte interesant faptul că noi suntem la săptămâna NZEB, unde sunt standuri expoziționale, dar tu ești aici într-un stand expozițional ca beneficiar. Exact. Și din perspectiva celui care își construiește casa, poți să ne spui ceea ce ți-a plăcut și ceea ce te-a convins la casa asta. Noi vedem aici și secțiuni. Cum ai procedat? Ai avut un proiect de arhitectură? Am avut un proiect de arhitectură realizat pe structură metalică. Am primit o ofertă pe baza lui de la compania. Cu cine ai făcut proiectul? Cu o prietenă foarte bună, Carina Mani, e numele ei, din Alba Iulia. Care e arhitect? E arhitect. Ea mi-a făcut proiectul de arhitectură. Am trimis pe structură metalică și pe structură din lemn la ofertare. De la structură metalică n-am primit niciodată oferta, pe structură din lemn n-am primit oferta și am mers mai departe. Am modificat proiectul de arhitectură Ca să se încadreze... Da, să se încadreze cerințelor și structurii pereților pe timber. Cât de mult ai modificat proiectul? Unde? Puțin la stratigrafii. Și am înțeles ceva la partea de documentație, că se trece structura casei... La strativ? La grosimea pereților. Am înțeles. Care inițial erau mai subțiri, probabil, și după aia au rezultat mai mari? Parcă, da, dar erau diferențe mici. Am înțeles. Erau diferențe mici și eu am vrut neapărat să fie totul în act, exact așa cum este la final. Și s-a întâmplat ca aici? Adică ceea ce vedem ca secțiune la tine? Da, este exact la fel. Avem aceleași cadre din lemn, timber frame-ul, umplute cu vată. Pe exterior eu folosesc DHF, ca și placare exterioară pentru permisivitatea la vapori. Vin cu 10 cm de vată bazaltică, cum se vede aici, plasă de armare, decorativă și mai am clinker pe o zonă din fațadă. Ca să semene așa cu cărămida. Da. Așa. De și design. la interior, hai să ne mutăm pe partea opusă. La interior avem... În cazul meu am prima dată OSB-ul, peste OSB vine folia barieră de vapor, că a trebuit să o pătrunde mai multe ori cu cabluri pe exterior și atunci a trebuit să o pot sigila după ce o pătrund. Și momentan este la nivelul ăsta casa, urmează să fac placările cu rigips. Am făcut între timp instalațiile. Da, și toate instalațiile le-ai tras în spațiul ăsta tehnic, nu? Da. Și placarea finală va fi din gips carton? Da. Placarea finală va fi exact ca și asta, din gips carton. Ce ți-a plăcut la Dimmer? Seriozitatea, da. promptitudinea, faptul că și atunci au apărut mici probleme, am avut instant cu cine să discut și le-am rezolvat. Deci până la urmă eu tot asta o reduc la profesionalism. Faptul că atunci când eu le-am zis că urmează să documentăm totul pe canalul meu de YouTube, după ce am semnat contractul, n-au știut înainte, după ce am semnat contractul le-am spus că urmează să documentez totul pe canalul de YouTube și m-au invitat la ei în fabrică să filmăm procesele. Adică au fost foarte transparenți cu mine, să mă duc să văd tot și să iau toate deciziile foarte informate. Unde e fabrica lor? În Comănești. În Comănești și Comănești, Bacău, sunt 2 fabrici de fapt. Și ce ți-a plăcut acolo? Ce ți-a atras atenția? Tot fluxul operațional. Totul este pe CNC, totul este exact, totul este un flux foarte clar. Și pentru tine ca artist, care ești meticulos... Genial. A fost exact ce am vrut să văd.
Să știi că e mare lucru că promovezi un producător din România și asta o faci din entuziasmul lucrului bine făcut. Da. Cred cu tărie că doar să ne plângem că lucrurile nu merg la noi în țară nu e ok. Și ar trebui să punem fiecare mâna și dacă fiecare schimbă un 1%, dacă schimbă fiecare 1% și ne adunăm 100 de oameni, vom schimba 100% un lucru. Și cred că putem să facem treaba asta, cred cu tărie. Și eu cred, de aceea sunt aici și stau de vorbă cu tine. Mulțumesc. Îți mulțumesc mult, Bogdan. Și eu îți mulțumesc pentru toată invitația și primirea.